Găsit la un nou episod de Bloxfreak. Tu dorești bun, da, rău. Că te omoară Marcel ăsta. Da, am electric. Ăsta are mag. Ești prost. Da, pe tine te omorât. Ba. S-a văzut cât capul meu. Omul meu, s-a văzut mai mare cât tine. Stați un pic. E o rap mai bună. Ce ok, că n-am înțeles ce vrea să zică. Da, am string. Eu vin ca o lumină. Da, știu că ai life fruit și ăsta are flame fruit. Și eu am string fruit, o să-l fac awaken. Ce până zici ăsta? O vezi? Da. O vezi? Da. Îl vedeți? Uite-l. Și troje! Ai văzut mesajul? Ăla era mesajul. Bun, eu mă duc să-mi dau un quest și astăzi. Bă, vezi că vine nubul la mine. Prost. Dar ăsta nu-ți face nimic. Bun, Tudor, vezi că eu mă ba... Să fii băiat bun și dacă vrei, poți să stai pe aici, să te plimbi, să explorezi zona asta. Și eu îmi fac quest-uri, poate ajung în second Ok, sea. eu mă plimb. Bine, și O eu... vezi? Da, te Eu văd. mă plimb. Da, te văd. Să spațiu. Ia, să vezi pe unul care cade, ăla și eu. Da, tu ia uite mă racheta, știți? Ia uite racheta. Nu, dar nu, mă, unde? Câte etaje are chestia asta? Ce chestie? Ăsta are... Eu am făcut. Ce? Nimeni nu mai tare decât Where no, deci Max Game 53 e cel mai OP de pe ăsta da, server. ba nu. De pe server. Bă da. Avem inamici marinari. Uitați, E marinari. cel mai bun. Nu e cel mai bun, eu am mai mult bounty decât el. Da, am făcut și eu ieri seară 1.000.000 bounty. Aveți o problemă? Eu cât bounty am? Uită-te pe listă. Dar nu se vede bounty-ul lui. Eram 12. Da, 12.000, bă. 12.000, nu știi numere. Are 12.000, da. L-am auzit pe Frankie cu bășina lui. Hai la Frankie să-l batem cu bășina lui. Unde? Tu doar mă vezi, că trebuie să mă vezi, că Spider-Man te gălați. Hai. Tudor. Mai am o misiune. Mă, ce faci, mă? Mi-l bate ăsta pe Frankie. Chineză, japoneză, urcariană, bucariană. Bă, Gigi. Eu am o misiune imposibilă. Zi-mi. Să ajung la 3-lea etaj și n-a fost chiar atât de imposibilă. Mă, vii la Frankie. La ce? La Frankie, la un boss. Acolo? Ok, bine. Unde vezi tu explozii. Bă, Tudor, dă-i și tu. Dă-i să te afli. Dă-i. Uite-l. E mare ca capul tău. Uite-l. Bă, tu ești chior. Așa. Cred că l-ai nimerit. Hai grijă. Tudor. Dai. L-ai omorât? Nu l-am omorât. Ba nu tu l-ai omorât. A murit. Asta. Ce mi-aduc a 3-lea etaj. Eu am plecat. Bine, papa. Vrei să vii? Nu, de ce?
Nu, dar du-te la jungle să te... Bă, e sărit. Bă, vrei să-l întrebi pe Ionuț? Zi, mă! Zi! Să intre și eu nu. Da, păi întregi cel care e level 42. Să intre. Nu, el are level 42 pe Block Street, mă. Avea, vrei să zici. Ba nu, vezi că are pe contul ăsta acum, fără Robux. Stai puțin, man. Vreau să văd o fază. Zi-mi, Intru la tine pe cont. la mine. Unde vezi un tip Ionuț, nu știu ce, Gigi român, da, ăla e, cu un corp pătrățos. Eu nu scart un cat. Ceva de genul. Fix ăla e. Fix. Singurul e. Are 70. Da, Ionuț este de șmecher. Știți cum mi s-a fost furat contul? Mi-e și milă de el că a fost atât de prost la faza aia. Acceptă la orice om și cine știe dacă face schemele de hacker și îi fură contul. De așa mi s-a fost furat contul lui Ionel Creangă. Ăsta ce schiși acum? Așa i-a dat Bobuxul. Uite botul ăsta de ce e? Uite-te la o băbuitură. Da, te-am văzut, știi, eu îți făceam în altă parte a insulei, deșteptule. Și unde... Bă, întrebare foarte bună. Care este inamicul din One Piece? Cel mai bun inamic? Ziceți în comentarii și tu Zi, care e cel mai mare inamic, bă? Bă, Tudor, mori. Care e cel mai mare inamic din One Piece? Zi acum. Pam, pam, pam. Ce? Nu. Mor. Bravo. Mor. Oma, Nu. mai trebuie 5 lei. Mă alergă unul. Ce? Bravo lui. Mă alergă. Bro, ajutor. Nu Ai trecut pe lângă mine. Ai trecut pe lângă mine. Ce? Ai trecut. Ce naibă? Chiză. Ugi. Fug, am plecat. De la zonă, bine, du-te să-ți faci level. Puteai să-ți dai doar reset. Te ajut și eu. Dar nu-mi trebuie ajutorul tău. Tudor, vrei să faci... Bă, treci încoa. Vrei să faci level pe bot? Pe fruct? Vrei să faci level pe fruct? Omoară boții ăștia doi. Cum? Cu light beam-ul? Da. Știi că dă cu... cum ne m-a omorât ăla din one shot și eu le-am dat o dată și nu am... Păi da, atacul ăla a fost de mai îndepărtare și tu ai avut timp să fugi. Bun, Tudor, nu mai vine aici, doar avansează-te. Tu ești ăla cu barca. Tu ești ăla cu barca. Știi că cred că mai folosesc barca decât pot. Am mult bounty, ăsta e crew-ul meu. Bă, taci un pic, ăștia-s barbașanii mei. Ăsta-s eu, ăsta-i Răzvan, ăsta-i Ștefan, ăsta-i Robert și ăsta-i Cosmin, capitanul. Și ăsta-i fratele lui Dragoș. Tu ești prieten cu Cosmin? Nu. Dacă îți dau una, te omor din prima. Dar tu ai enable PvP om.
Ai 5 secunde să fugi. 3, 2, 1. Nu dau. Și... Ui! Nu pot să ajung zi normal niciodată, dar că nu cred că e intră în partea ta. Te rog, nu da. Vezi că am dat pe lângă tine. Faci, da, te rog. Da, știi, te mai văd. Da, nu te mai văd oricum. Ca să știi, nu te mai văd. Unde spun? Că te-ai dus ca să... da, ca să știți, eu sunt un fel de Doflamingo de buget. Dar nu am ochelarii lui Doflamingo. Eu cred că am ajuns la insula de 200. Adică, trimite-mi poză. Ăla cu prizonierii. Da, acolo îți trebuie level 200. În caz mă atacă unul. În caz de atac pe unul, mă atacă și el. Vreau să fac level 40 pe ăsta. Băi, domnule, du-te și avansează.